Bună! Astăzi voi face un slime gigant transparent. Acesta este tot lipiciul și aceasta este glicerina pe care o voi folosi. Ok, hai să începem! O să dureze un pic toată treaba asta. Dar pur și simplu nu am găsit coala la sticle mai mari, doar așa. Hai, iubi, pune pauză și treci și mă ajută. Ok, și după cam o oră de stors tuburi, am terminat. Acesta este tot lipiciul. Aproape am umplut caserola. Voi începe prin a pune 6 sticluțe de glicerină. Arată interesant. Am să-mi bag acum mâinile pentru că este mult mai ușor. Ok, slime-ul este gata. A ieșit puțin cam tare. Oricum trebuie să-l lăsăm câteva zile ca să iasă bolile din el pentru a deveni transparent. Voi pune o parte din slime în acest bol. Acum voi acoperi slime-ul și îl voi lăsa 2-3 zile ca să se limpezească. Și după mai multe zile, slime-ul este în sfârșit gata. Bine, aproape gata, pentru că după cum vedeți mai sunt câteva bule. Le-am împărțit în aceste 3 caserole pentru a se limpezi mai repede. Inițial știți că l-am pus în acest bol, dar este cam înalt. Dar acum că este totuși limpede, am să-l pun înapoi în acest bol. După cum vedeți, slime-ul nu este 100% transparent. Cred că din cauza glicerinei, pentru că este mai gălbuie. Dar este totuși clear slime, așa că hai să vedem ce a ieșit.
După cum vedeți, se rupe ușor. Asta din cauza că am pus puțin cam multă glicerină. Wow, super! Zici că e de sticlă. M-am jucat cu el și, bineînțeles, a făcut foarte multe bule. Am să-l pun din nou la limpezit și am să-l folosesc și în alte clipuri.